Băieți și fete, am un anunț foarte important. Uh, Hai să vă arăt ce vreau să vă spun. Deci eu pe YouTube aici. Vă mulțumesc foarte mult pentru tot ce am făcut, efectiv. Vă mai țineți că m-am cerut 100 de vizionări în noiembrie și după așa 200, parcă în decembrie ceva și ghiciți câte am acum dacă v-ați uitat deja, știți? Nu s-a făcut cele 3 vizionări la acel video de astăzi care voi face live pe Twitch de seară la 31 decembrie, dar depinde cu bateria. Dacă se miște carcete tableta, dacă mi se va încărca tableta și na, asta am baterie, aș face live. Și dacă n-aș face live, și dacă n-aș să, și scuze mă bălbe, dacă n-aș să încep sau să pornesc live-ul până la 11, 11, 12, înseamnă că mai fac live-ul, dacă nu înseamnă că încep mai târziu. Și depinde câte bateria asta. Asta țin foarte mult o oră, două, pentru că nu vreau să bag tablete sau ceva. 206 minute. Știu că e târziu și și nu prea mai timp, dar putem să facem, vă rog eu, de până de Revelion. 300 de vizionări. Și hai să vă zic că vă rog eu frumos, uitați-vă până la minutul ăsta, până la secunda asta, minutul ăsta, pentru că e foarte important ca să și voi să mă vedeți pe mine live, să vedeți și voi, pentru că dacă vreți să intrați live sau ceva și nu vă uitați, e degeaba. Care uitați la video ăsta, nu e lung. Am văzut că voi vă uitați 38 de secunde la videoclipele mele și de alea lungi așa. Da. Dacă și la asta vă uitați așa, asta e. E că n-am să mai fac anunțuri sau ceva de genul, bine, vă anunț așa, pentru că da, trebuie să anunț că am ceva important de zis. Așa că vă rog, uitați-vă pentru că ca să și voi, ca să fac live-ul de Evolution și m-am gândit, bă, mai bine fac pe Twitch, pentru că acolo chiar sunt direct live decât să fac pe YouTube, dar na, acolo să vedeți și voi, dar să știți ca să pun și video și acolo care cu artificial și altceva. Nu știu dacă să fac data asta la bunica, chiar ai discutat cu tata și a spune că aș să mână la el, pentru că el este un bun trei, dar nu știu, aș mai sta și ar mai veni dacă ar mai veni încă 2 zile, adică și sâmbătă, adică o săptămână aproape întreagă. Mulțumesc mult! Dacă putem face viziunile astea până la sfârșitul anului, ar fi genial. Deci v-am zis, dacă eu nu o să fac încep live-ul până la 11, poate 12, sau mai fac live, dacă îl încep puțin mai târziu, 11, 12 jumate, poate 1, înseamnă că vedeți măcar și mai tableta mea asta, cred că am mai lăsat ceva și pe las. Seara fain.